Slăvit să fie Domnul nostru Iisus Hristos, a Lui să fie toată lauda, toată slava, toată cinstea. Avem un Dumnezeu care este milos, un Dumnezeu care este plin de dragoste, care este plin de bunătate, care dorește ca noi să ne ferim de păcat. El dorește ca noi să venim, să ne pocăim, să ne zmerim, pentru că doar singurul care poate să ne ierte de toate păcatele noastre, de toate fără de legile noastre, este singurul care este Iisus Hristos, Domnul Domnilor, Împăratul Împăraților, Regele Regilor. Iisus Hristos poate să ierte viața noastră și El dorește într-adevăr ca noi cu toții să ne pocăim, ca noi cu toții să ne predăm viața și doar El poate să ne curățească de toate fără de legile noastre. Sângele Domnului Iisus Hristos poate să ne curățească de orice păcat și te îndemn să vii înaintea Domnului Iisus Hristos să-ți predai viața, pentru că El poate să te ierte de toate păcatele tale, de toate gândurile tale, de absolut tot ce ai făcut. Doar singurul care poate să ierte viața ta, singurul care poate să ierte gândurile tale este Domnul Iisus Hristos, care ne învață ca noi să ne pocăim. El ne învață ca noi să ne smerim, să strigăm către El, care este stânca mântuirii noastre, să strigăm către El: Doamne Dumnezeule, lasă pacea Ta în inima mea, învață-mă, Doamne, să Te laud pe Tine, să trăiesc într-o viață sfântă și curată. Exod, capitolul 3, versetul 7 la 8 zice: Domnul a zis: am văzut asuprirea poporului meu care este în Egipt și am auzit strigătele pe care le scoate din pricina supritorilor lui, căci îi cunosc durerile. M-am pogorât ca să-l izbăvesc din mâna egiptenilor și să scot din țara aceasta și să duc într-o țară bună și întins într-o țară unde curge lapte și miere, și anume în locurile pe care le locuiesc cananiții, hetiții, amoriții, ereziții, heviții și ebusiții. Avem un Dumnezeu care este plin de dragoste, care este plin de bunătate, care dorește să fie alături de noi în toate problemele vieții noastre. El ne-a promis și că nu ne va părăsi, că va fi cu noi până la sfârșitul lumii acesteia. Tată, Tu mă vezi în ce societate trăiesc, Tu îmi auzi strigătele mele pe care le scot din pricina celor răi. Tu îmi cunoști durerile mele. Mulțumesc că Tu ești izbăvitorul meu și mi-ai promis eliberare din țară, împărăția întunericului. Tu mi-ai pregătit un loc special în țară, împărăției luminii, Doamne. De aceea vreau să fiu cu Tine, vreau să-mi predau viața și vreau să Te caut cu o inimă sinceră, Dumnezeule. Vreau să Te caut, Doamne, vreau să fiu înaintea Ta, să mă pocăiesc, să mă predau, pentru că Tu ești Domnul meu, Tu ești Mântuitorul meu, Doamne. Lasă pacea Ta în inima mea, Doamne, învață-mă să mă pocăiesc, învață-mă să mă smeresc, să Te caut pe Tine cu o inimă sinceră și curată, pentru că Tu ești cel drept, Tu ești cel curat, Tu ești cel sfânt, Doamne, și Tu vrei ca noi să trăim într-o viață sfântă, să Te lăudăm pe Tine, slăvit și binecuvântat să fie numele Tău cel sfânt, Doamne Iisuse. Slăvit să fie numele Tău. Doamne, Tu ai vorbit lui Moise și Te-ai descoperit cu cuvântul Tău, de aceea cred în Tine, Doamne. Cred că Tu dorești, Doamne, ca să ne ferim de păcat. Cred că Tu ești cel drept și credincios. Exod, capitolul 3, cu versetul 15. Dumnezeu a mai zis lui Moise: așa să vorbești copiilor lui Israel. Domnul Dumnezeul părinților voștri, Dumnezeul lui Avram, Dumnezeul lui Isaac și Dumnezeul lui Iacov m-a trimis la voi. Aceasta este numele meu pentru veșnicie, acesta este numele meu din neam în neam. El care este cel drept, cel credincios, și noi trebuie să venim să lăudăm pe El, să strigăm: Doamne, Tu i-ai vorbit lui Moise și Te-ai descoperit ca Dumnezeul lui Avram, Isaac și Iacov. Te rog să Te descoperi și mie. Să-mi vorbești, Doamne, descoperă numele Tău și puterea Ta, descoperă înțelepciunea și slava Ta, ca să Te cunosc și să Te urmez pe Tine dintr-o inimă sinceră și curată, Doamne, pentru că Tu dorești ca eu să fac voința Ta. Tu dorești, Doamne, ca eu să mă pocăiesc, să Te caut pe Tine cu o inimă sinceră și curată, că Tu ești un Dumnezeu care ești bun. Tu nu ești un Dumnezeu, Doamne, care vrei să ne faci răul, dar noi Te căutăm pe Tine și venim în fața Ta, Doamne, și vreau ca Tu să ne dăruiești pacea Ta, fericirea Ta, Doamne, lasă bucuria Ta în inima noastră, curățește inima noastră de toate păcatele, spală-ne cu sângele Tău, Doamne, și învață-ne să ne pocăim, învață-ne să ne smerim, învață-ne, Doamne, să Te căutăm pe Tine, dintr-o inimă sinceră și curată, pentru că Tu ești Dumnezeu cel viu, Tu ești un Dumnezeu drept și care ești bogat în îndurare, care ești plin de milă, Doamne, iartă păcatele noastre, iartă vina noastră, curățește-ne, Dumnezeule, și învață-ne să ne pocăim, să ne smerim, Doamne, să venim să stăm înaintea Ta, să Te lăudăm zi și noapte, pentru că Tu meriți toată lauda, Tu meriți toată slava, toată cinstea. Tu ești Dumnezeu care ești drept, ești Dumnezeu care spune, Doamne, și Tu dorești să ne meriți, Tu dorești să ne ierți de toate păcatele noastre. Sângele Tot să ne curățească, Doamne Iisuse, și noi trebuie să venim să lăudăm pe El, pentru că El merită toată lauda, toată slava. Doamne, vreau să cânt și eu cântarea aceasta, Te laud, Doamne, că Tu ești cel drept, cel sfânt, cel curat.
În Exod, capitolul 15, de la versetul 1 la 3, zice: atunci Moise și copiii lui Israel au cântat Domnului cântarea aceasta și au zis: voi cânta Domnului, căci și-a arătat slava. A năpustit în mare cal și a năpustit în mare pe cal și pe călăreți. Domnul este tăria mea și temeiul cântărilor mele de laudă. El m-a scăpat, El este Dumnezeul meu, pe El îl voi lăuda. El este Dumnezeul Tatălui meu, pe El îl voi preamări. Domnul este un războinic viteaz, numele Lui este Domnul. Și într-adevăr, numele Lui este Domnul, este Dumnezeul cel drept, care ne-a scos din păcatele noastre, din robia păcatului, ne-a pus picioarele pe stâncă și Dumnezeu dorește într-adevăr ca noi să-L căutăm pe El, să ne ferim de păcat, să zicem: Doamne, mântuiește-mă Tu, lasă Tu fericirea Ta în inima mea, lasă Tu pacea Ta, Doamne, învață-mă să mă pocăiesc, învață-mă să mă smeresc, să vin înaintea Ta, să Te laud pe Tine zi și noapte, Doamne, pentru că asta este voința Ta, să Te lăudăm pe Tine, să ne pocăim, să ne smerim, să strigăm: Dumnezeul meu, mântuie-mă! Doamne, mântuiește-mă, liberează-mă Tu, care ești Dumnezeu cel drept, care ești cel sfânt, care doresc să mă pocăiesc, care doresc, Doamne, să mă smeresc de toate păcatele. Îți aduc toată viața mea Ție și vreau ca sângele Tău să mă curățească. Las o picătură, Doamne Iisuse, din sângele Tău, sângele Tău să mă curățească de toate păcatele mele. Doamne, iartă-mă, eliberează-mă, descătușează-mă de toată viața mea ticăloșă și Domnul Iisus Te va ierta de orice păcat, slăvit să fie Domnul, pentru că El este Dumnezeul cel drept, cel sfânt, cel curat. Și, Doamne, vreau să cânt și eu cântarea aceasta de laud. Te laud, Doamne, că-și mi-a arătat slava Ta. L-ai biruit pe cel ce este rău. Tu ești tăria inimii mele, Doamne. De aceea vin și Te laud pe Tine. Vin și strig către Tine, care ești Dumnezeul meu, care stânca mântuirii mele, Doamne. Lasă Tu pacea Ta și Tu ești Domnul meu și temeiul cântărilor mele de laudă. Tu mi-ai scăpat din neputințele și păcatele mele, Doamne. Tu ești Dumnezeul meu, pe vecie Te voi lăuda. Tu ești Dumnezeul părinților mei, în veci Te voi preamări. Tu ești un războinic viteaz, Tu lupți pentru mine. Numele Tău este tăria mea, slăvit și binecuvântat să fie numele Tău, Doamne. De aceea Te caut pe Tine. De aceea vreau să Te laud, vreau să viu, să-ți binecuvântez numele. Vreau să mă pocăiesc, să mă smeresc, să mă predau Ție total, pentru că Tu ești cel drept, Tu ești cel curat, Tu ești cel sfânt și Tu ne vrei cu gelozie pentru Tine. Binecuvântat și mărit să fie numele Tău, Doamne. Dumnezeul cel drept, cel sfânt, cel curat. Slăvit și binecuvântat să fie numele Tău, Doamne. În Exod 15, cu versetul 6 la 7, cuvântul lui Dumnezeu zice: dreptatea Ta, Doamne, și-a făcut vestită tăria. Mâna Ta cea dreaptă, Doamne, i-a zdrobit pe vrăjmași. Prin mărimea, măreție Tale, Tu trântești la pământ pe vrăjmașii Tăi. Îți dezlănțui mânia și ea îi mistuie ca pe o trestie. Doamne, ce minunat este cuvântul Tău, pentru că Tu ești un Dumnezeu care ești puternic. Ești un Dumnezeu drept, cinstit, Doamne, care dorești ca să ne ferim de păcat, care dorești să Te căutăm pe Tine cu o inimă sinceră și curată. Așa lucrezi Tu, Dumnezeul nostru, și noi pentru toate acestea venim și Te lăudăm, Doamne. Mă bucur de puterea Ta, Doamne, sunt în siguranță că ești cu mine. Tu zdrobești și trântești la pământ pe vrăjmași, îi mistui ca pe o trestie, dreptatea Ta câștigă biruința. Mâna Ta cea dreaptă mă apără, Doamne. De aceea vin să Te laud, pentru că Tu ești singurul care ești Dumnezeul cel adevărat. Ești singurul, Doamne, care poți să ne scapi din toate problemele noastre, din toate încercările noastre. Și venim să Te lăudăm, venim să ne plecăm genunchii în fața Ta, Dumnezeule, să Te lăudăm pe Tine zi și noapte, Doamne. Exod, capitolul 15, versetul 9 la 10, vrăjmașul zice: îl voi urmări, îi voi ajunge, voi împărți prada de război, mă voi răzbuna pe ei, voi scoate sabia și îi voi nimici cu sabia mea. Dar Tu ai suflat cu suflarea Ta și marea i-a acoperit ca plumbul, s-au afundat în adâncimea apelor. Oamenii aceștia care au urât poporul lui Israel, au urât poporul lui Dumnezeu și Dumnezeu i-a scos din Egipt și Faraon s-a împietrit în inima lui și s-a dat ordin ca tot să meargă, să se aducă înapoi. A fost un om care a fost nehotărât și după aceea a dat ordin să se aducă înapoi și pe când a ajuns la mare, poporul lui Dumnezeu a trecut prin mare și Dumnezeu după aceea a dus valurile din nou împreună și a necat pe toți și așa cum zice aici: îi voi urmări, îi voi ajunge, voi împărți prada de război, mă voi răzbuna pe ei și voi scoate sabia și voi nimici cu sabia mea. Dar Tu ai suflat cu suflarea Ta și marea i-a acoperit ca plumbul, s-au afundat în adâncimea pământului. Ei care credeau că îi vor omorî pe toți sau îi vor duce pe toți înapoi, au luptat, însă Domnul i-a acoperit, i-a dus la fund ca plumbul.
Doamne, ajută-mă să nu mă tem de vorbele spuse de dușmani, ci să mă bazez pe Tine, Doamne, pe ajutorul Tău, pe puterea Ta. Nu vreau să mă spământ de amenințările lor, de amenințările oamenilor, Doamne, că știu în cine mă cred, în Tine. Tu vei lupta pentru mine și îi vei nimici, Doamne, pe toți oamenii. De aceea, Tu care ești cel drept și sfânt, Doamne, mă cred în Tine și vreau ca să mă pocăiesc, vreau ca să mă smeresc înaintea Ta, să Te caut pe Tine dintr-o inimă sinceră și curată, pentru că Tu ești cel drept, Tu ești cel sfânt, cel curat și, Doamne, Te laud pe Tine și Te binecuvântez, slăvit să fie numele Tău. Exod 15, versetul 11 la 12 zice: Cine este ca Tine între Dumnezei, Doamne? Cine este ca Tine minunat în sfințenie, bogat în sfate de laudă și făcător de minuni? Nu este nimeni, Doamne. Tu ți-ai întins mâna dreaptă și i-a înghițit pământul. Tu care ești un Dumnezeu milos, care ești un Dumnezeu plin de bunătate, plin de dragoste. Doamne, nu este nimeni ca Tine. Tu ești singurul minunat în sfințenie, bogat în fapte de laudă și făcător de minuni. Tu îți întinzi mâna și puterea Ta deschide pământul ca să înghită pe cei răi, Doamne. Tu care știi să faci lucruri mari. Tu, Doamne, care ne vrei cu gelozie pentru Tine și Tu dorești să trăim într-o viață sfântă și curată. De aceea vin în fața Ta, Doamne, și Te binecuvântez și Te măresc și vreau ca să trăiesc într-o viață curată, pentru că Tu ești singurul care ești Dumnezeu cel viu, ești singurul care ești Domnul, care ești Mântuitorul meu. Deuteronom 28, versetul 13 la 14 zice cuvântul lui Dumnezeu: Domnul te va face să fii cap, nu coadă. Domnul ne vrea ca noi să fim bărbați în casa noastră, să nu fim coadă, să nu fie femeia pe primul loc, femeia să ne conducă pe noi pe bărbați, pentru că sunt așa, femeile într-adevăr vor să-și conducă bărbații și noi trebuie să, de mila lor, să facem orice, să le dăm ultimul ban, să fie ele stăpâne, să strige cu noi, să ne jure, să ne facă în toate felurile. Și Domnul zice, Domnul te face să fii cap, nu coadă. Totdeauna vei fi sus și niciodată nu vei fi jos. Dacă vei asculta de poruncile Domnului Dumnezeului tău, care ție ți le dau astăzi, dacă le vei păzi și le vei împlini și nu te vei abate nici la dreapta, nici la stânga de la toate poruncile pe care vi le dau astăzi, ca să vă aduceți după alți Dumnezei și să le slujiți, zice Domnul. Și El ne vrea cu gelozie pentru El. El dorește ca noi să trăim într-o viață sfântă și curată, să venim să-i mulțumim Lui pentru toate, să venim să ne procăim, să ne smerim, să strigăm către El: Doamne, mântuiește-mă, că Tu ești Mântuitorul meu, Tu ești stânca mântuirii mele, ești cetatea mea, Doamne, și vreau să mă refugiez în Tine, să Te caut pe Tine cu o inimă sinceră și curată, Doamne. Doamne, vreau să ascult de poruncile Tale pe care mi le-ai dat în cuvântul Tău. Vreau să păzesc și să împlinesc tot ce este scris, să nu mă abat nici la dreapta, nici la stânga, să nu caut adevărul în alte locuri decât în Scriptură, decât în cartea Ta cea dreaptă, cea sfântă, Doamne, să nu mă duc după alte învățături și să nu le slujesc celor falși. Îți mulțumesc că mă vei ajuta să fiu cap, nu coadă, stăpână sau stăpân, Doamne, să fiu stăpân, să fiu bărbat care să Te laud pe Tine într-o inimă sinceră și curată, să fiu sus, nu jos, Doamne, biruitor, nu învinsă, Doamne, nu învins, pentru că Tu dorești ca să Te caut pe Tine, pentru că voi asculta de Tine și de poruncile Tale. De aceea vin să Te laude, Doamne, de aceea vin să laud numele Tău, pentru că Tu ești cel drept, Tu ești cel sfânt, Doamne, Tu ești cel curat și Tu ne vrei cu gelozie pentru Tine. Tu vrei ca noi să ne ferim de păcatele lumii acestea, să Te căutăm pe Tine cu o inimă sinceră și curată, Doamne. Vin să-ți aduc Ție toată viața mea și vreau ca Tu să mă binecuvântezi, vreau ca Tu să lași pacea Ta în inima mea, Doamne, Dumnezeul meu, stânca mântuirii mele. Eliberează-mă, Doamne, de lanțurile păcatului, de toate păcatele mele. Îți aduc toată viața mea înaintea Ta. Știu că Tu ești singurul care ești Dumnezeu cel drept, ești singurul Dumnezeu sfânt și curat, Doamne, care poți să fii alături de mine. Binecuvântează-mă Tu. Lasă pacea Ta și bucuria Ta în inima mea și ajută-mă să fac voința Ta, să Te caut pe Tine cu o inimă sinceră, cu o inimă curată, Dumnezeule. Deuteronom, capitolul 33, de la versetul 26 la versetul 27, zice: Nimeni nu este ca Dumnezeul Israel. El trece pe cerul ca să îți vină în ajutor. Trece cu mărăție pe nori. Dumnezeu cel veșnic este un loc de adăpost și sub brațele Lui cele veșnice este un loc de scăpare. El l-a izgonit pe vrăjmaș dinaintea Ta și a zis: nimicesc-l. El
este singurul care este Dumnezeu cel viu, este singurul care este Dumnezeu cel drept. Recunosc că nu este nimeni ca tine, ca Dumnezeul lui Israel, nimeni nu este ca tine. El este Dumnezeul meu care trece pe ceruri, ca pe un drum și pe nor, cu măreție ca să vină în ajutorul meu. Dumnezeul meu cel veșnic este locul meu de adăpost și sub brațele lui cele veșnice am un loc de scăpare. El îi izgonește pe vrăjmașii dinaintea mea și inimicește. El care este singurul Dumnezeu cel viu. El care mi-a promis că va fi cu mine. El care mi-a promis că El va fi alături de mine dacă eu îl voi căuta. Dacă îl caut pe Domnul dintr-o inimă sinceră și curată, slăvit să fie Domnul. În Deuteronom 33 cu versetul 29 zice: Ferice de tine, Israele, cine este ca tine, un popor mântuit de Domnul? Scutul care îți dă ajutor și sabia care te face să vii slăvit, vrăjmașii tăi vor face pe prietenii dinaintea ta și tu vei călca pe înălțimile lor. Un cânt de clar vorbește Dumnezeu. Avem un Dumnezeu care este plin de dragoste, care este milos și noi trebuie să venim să strigăm: Tată, mă bucur și sunt fericit să fac parte din poporul tău cel sfânt, că tu m-ai chemat ca să fiu un pocăit, un om creștin și mă bucur, Doamne. Mulțumesc pentru mântuirea pe care mi-ai dat-o, mulțumesc că e scutul credinței mele, că este ajutorul meu, că tu mă ridici deasupra vărășmașilor mei, Doamne. Mulțumesc pentru toate problemele, pentru toate încercările, pentru că tu ne vezi, Doamne, ca să-ți mulțumim ție, să te lăudăm pe tine dintr-o inimă sinceră și curată. Asta este voința ta, Dumnezeule. Psalm 18, versetul 1 la 3. Te iubesc din inimă, Doamne, tăria mea. Doamne, Tu ești stânca mea, cetățuia mea, izbăvitorul meu. Dumnezeule, Tu ești stânca mea în care mă ascund, scutul meu, tăria mea care mă scapă și întăritura mea. Eu strig, lăudat să fie Domnul și sunt izbăvit de vrăjmașii mei. Avem un Dumnezeu care merită toată lauda, merită să venim să ne predăm viața, să lăudăm pe El dintr-o inimă sinceră și curată, pentru că nimeni nu este ca Dumnezeu sfânt și curat, nimeni nu este drept și cinstit ca El. În Psalm 18, versetul 4 la 6 zice: Mă înconjuraseră legăturile morții și mă îngroziseră râurile pieirii. Mă înfățișuraseră legăturile mormântului și mă prinseseră lațurile morții. Dar în strâmtorarea mea am chemat pe Domnul și am strigat către Dumnezeul meu din locașul Lui. El mi-a auzit glasul și strigătul meu a ajuns până la El, până la urechile Lui. Cât de Dumnezeu, cât de mare este Dumnezeu. Așa și Iona a strigat către Dumnezeu când a fost în adâncurile mării. A strigat către Dumnezeu ca să-l ierte și Dumnezeu l-a iertat și a fost alături de el și l-a binecuvântat și a trimis un pește care l-a înghițit și după aceea l-a scos pe mal. Pentru că așa lucrează Dumnezeu. Și noi trebuie să venim să strigăm: Doamne, viața mea este plină de căderi, de ridicări, plină de probleme. Te rog să mă ajuți în vremuri bune, să mă pregătesc, să confrunt, Doamne, zilele cele rele, groaza și strâmtorarea, așa cum Tu dorești. Amintește-mi, Doamne, să chem și să strig cu glasul meu către Tine, căci Tu mă auzi și vii în ajutorul meu, Doamne. Dumnezeul meu, cetățuia mea, Doamne, care doresc să mă feresc de păcat, care doresc să Te caut pe Tine, Doamne, într-o inimă sinceră și curată și vin în fața Ta, Dumnezeule, și vreau ca Tu să mă binecuvântezi, Doamne. Vreau ca Tu să-mi dăruiești pacea Ta, vreau ca Tu să-mi dăruiești fericirea Ta. Lasă, Doamne, binecuvântarea Ta în inima mea și Domnul va fi alături de Tine. El te va binecuvânta, pentru că avem un Dumnezeu care este milos, un Dumnezeu care este plin de dragoste, plin de bunătate și El este gata ori și când să ne ierte de toate păcatele noastre. Slăvit să fie Domnul nostru Iisus Hristos, care este Mântuitorul nostru, Regele nostru, singurul care poate să ne ierte de toate păcatele noastre. Este singurul care poate să ne curățească de orice păcat și Lui îi datorăm toată lauda. Lui trebuie să venim să ne pocăim, să-i aducem slavă, să-i aducem cinste, să venim să strigăm: Dumnezeul meu, mântuie-mă! Doamne, binecuvântează viața mea și dăruiește-mi Tu pace și fericire. Te laud pe Tine dintr-o inimă sinceră și curată. În Psalm 18, versetul 16 la 19 zice: El și-a întins mâna de sus, m-a apucat, m-a scos din apele cele mari, m-a izbăvit de protivnicul meu cel puternic, de vrăjmașii mei care erau mai mari decât mine. Ei ne văliseră deodată peste mine în ziua strâmtorării mele, dar Domnul a fost sprijinul meu. El m-a scos la loc larg și m-a scăpat pentru că mă iubește. Într-adevăr, Dumnezeu ne iubește și El ne scapă din toate problemele noastre, din toate încercările noastre, din toate năcazurile noastre ne scoate, pentru că El ne iubește și El este drept și El este credincios ca să fie alături de noi. Și noi trebuie să venim să strigăm: Mă bucur să știu că mă iubești, Doamne, Dumnezeul meu, mă mulțumesc că mă izbăvești de protivnicul meu ce rău. Tu ești cel puternic. Mulțumesc pentru totul, Doamne. Mulțumesc pentru că Tu
mă izbăvești de protivnicul meu cel puternic, care este mai tare decât mine, care năvălește peste mine în ziua strâmtorării mele. Tu ești sprijinul meu, Tu mă scoți la loc larg, cu mâna Ta cea puternică, Tu ești Dumnezeul cel drept, Doamne. Ție ți se cuvine toată laura, toată slava, toată cinstea. Și vin înaintea feței Tale, Doamne, să-ți mulțumesc, să-ți aduc toată laura, să Te binecuvântez și vreau să trăiesc într-o viață sfântă și într-o viață curată. Binecuvântat și lăudat să fie numele Tău, Doamne. Roman 14, versetul 10 la 13 zice: doar pentru ce judeci tu pe fratele tău sau pentru ce disprețuiești tu pe fratele tău? Căci toți ne vom înfățișa înaintea scaunului de judecată al lui Hristos. Fiindcă este scris: pe viața mea zi jur, zice Domnul, căci orice genunchi se va pleca înaintea mea și orice limbă va da slavă lui Dumnezeu. Așa că fiecare din noi are să dea socoteală despre sine însuși lui Dumnezeu. Să nu ne mai judecăm unii pe alții, ci mai bine judecați ca să nu mai faceți nimic, ca să nu fie pentru fratele vostru o pricină de potignire sau un prilej de păcătuire. Noi trebuie să venim să strigăm către El care este stânca mântuirii noastre și Domnul zice că El va fi cu noi, că orice genunchi se va pleca și va striga. Și noi trebuie să venim să strigăm către El care este stânca mântuirii noastre. Doamne, liberează-mă! Doamne, dăruiește-mi puterea Ta! Învață-mă să fac voința Ta! Sfinte Tată! Tu mă poți ajuta să nu judec, să nu disprețuiești și să nu-i cer socoteală nimănui, ci să mă gândesc că toți ne vom învățășa înaintea scaunului de judecată al lui Hristos, unde orice genunchi se va pleca și orice limbă va slăvi pe Dumnezeu. Până atunci vreau să mă judec pe mine, ca să nu fiu o pricină de potignire sau un prilej de păcăturii prin vorbele mele, faptele mele, purtarea mea, Doamne, ci vreau să Te laud pe Tine. Dintr-o inimă sinceră și curată, Dumnezeule, care ești cel drept, care cel curat, care ne înveți, Doamne, să ne ferim de păcatele noastre, care ne înveți să ne ferim de toate gândurile noastre, să-ți aducem Ție laudă, să-ți aducem Ție slavă, cinste și glorie, numele Tău să fie binecuvântat, Doamne. Întâi la